Bună, sunt Romina și sunt din Arad. Știu că a fost un copil bun, chiar n-am știut că avem Orice copil are și bune, are și rele. Da, știm cum e Romina cu orientarea, o știm de mult, dar o iubim așa cum e, nu? tot aceeași poveste. Nu s-a uitat bine la tren și am luat unul de noapte și am stat vreo 4 ore într-o gară. În Germania totul se închide. Totul se închide, și frig și toate. Noi avem experiență de asta în gară. Eu și Romina, mama și fata. Așa, și încă una. Stăteam într-un cartier de case și la 2 case de mine era un câine foarte frumos. Și într-o zi am zis, hai să plimb câinele. Pentru că eu n-aveam câine și câinele vecinilor era aproape, m-am dus la poartă. I-a spus vecinului, efectiv, i-a sunat la ușă un om și a zis, salut, poți să-ți plimbi câinele? Nu mă cunoștea, știi, sunt vecina ta de peste 3 case, dacă vrei să las buletinul meu. Și zice, da, dacă vrei, vin și eu cu tine și plimbăm câinele. Și eu zic, da, cum să nu? Și ajung să plimb câinele vecinului și pe vecin. Și nu este nimic dubios în asta, nu? Cum dracu să nu fie? Și astfel am plimbat câinele vecinului. După aceea n-am mai vorbit cu vecinul. Nici cu câinele. Deci, așa se ocupă Romina de animale. Sunt Vali și sunt din militari și toată lumea știe asta. Tu l-ai cunoscut prima dată pe Vali? Am mers în căruț până la 3 ani, nu pentru că eram handicapat, ci pentru că mi-era super mega lene și bunica mea putea să facă o distanță lungă cu mine, să se sprijine pe căruț ca pe baston, deci era win-win situation. Mentă uscată, iarbă din fața curții, fuma tot. Fuma ce prindea? Coriandru, când avea bani, fuma coriandru. Alte chestii când eram mic, îmi plăcea să fac pipi în spatele fotoliului când veneau oaspeți. Valentin a fost un copil bun și este un băiat bun. Am plecat în vamă, mi-a luat polarul cu mine. Unuia dintre noi între timp s-a făcut fric sau ceva, nu mai țin exact, și i-am dat polarul. 8 ani mai târziu, polarul acela încă nu este din nou cu mine, dar după ce l-am căutat îndelung și am stat cu frică că cine știe pe unde o fi, nu știu, abandonat pe un câmp sau închis într-o pivniță sau... Dar măcar am găsit pace pentru că a fost găsit. Și Năsulea, credeam că el mi-a furat polarul și tot timpul când îl prindeam, îl întrebam când îmi dă polarul înapoi. Când îmi dai polarul înapoi, Năsulea? Așa îi ziceam. Deci eu nu știu de ce am fost asociat cu această poveste. După cum vedeți, eu am polarele mele. Mie îmi plac polarele, dar eu sunt un om de calitate. Chiar nu-mi permiteam să iau așa polarul al cuiva. Și nu mi l-a dat nici până în ziua de azi. Era frumos, era negru, flaușat, cred, era plăcut așa atunci. Deci, eu tocmai am apucasem de cursuri de tango și eram super entuziasmată și veneam de la ultimul curs și ieșeam în oraș cu prietenii unei prietene. Aceeași prietenă îmi spusese cu ceva ani înainte că eu voi întâlni o fată româncă, drăguță, deșteaptă, care o să o iubesc mult de tot și o să avem o viață minunată. Nu știam că o va și efectiv livra. Ajungem acolo, multă lume, povestesc cât de fain la tango și era și Vali acolo și zice, eu dansez tango deja de multă vreme și hai să arăt un pas. Normal, am simțit momentul, terenul propice ca să mă dau în stambă și i-am arătat un ocio care și în ziua de azi mai aia facem, că mai aia știu. Și ne-am ridicat la terasă și am început să dansăm, deși nu era muzică, deși toată lumea stătea jos și noi dansam și era așa, era foarte frumos. Și mi s-a făcut așa cool că știa să danse de tango. Eram și eu acolo când s-au cunoscut, dar Vali s-a mișcat mai repede. Ce să-i faci? Și chiar zisese înainte să vin și eu la tango, dar... Na, cine se gândea? Și ce impresie mi-a făcut? Nu mai țin exact, dar era de bine. Părea că era prea enervant la masă. Ne steam cu toată lumea. Dar ne-a arătat bine, adică știu că m-am uitat după el când
Am ridicat tot să plecăm. Mi se pare incredibil că s-au găsit la asemenea echilibru între două aparente extreme. Este rar de găsit. Vali, acest zăpăcit, amuzant, cu părul mare, copilul rebel veșnic. Și Romina, o adiere, o primăvară perpetuă. Și cred că împreună vor face un mega power couple. Băieți de treabă, un cuplu foarte simpatic. Da, am stat cu ei în casă. Am stat cu ei în casă. Am fumat cu ei. Mă bucur pentru Vali. Romina e tipul ăla de femeie care nu te lasă doar să alegi culoarea papucului sub care să stai. Dar Vali să aibă grijă, pentru că Romina pare o fată de treabă, însă ea a făcut karate vreo 10 ani din copilărie. Sau nu știu exact câți, dar oricum foarte mulți ani. Cred că fiecare dintre noi avem nevoie de Romina în viața noastră, așa cum a găsit-o Vali pe ea. Auzi? Da, iubire. Eu mereu m-am întrebat cum a reușit Romina să înhațe așa un băiat delicat și sensibil ca Vali. Bine, acum și Romina e o super fată. Da. Dai seama câte cămile ar da ăștia aici pe ea? Voila! Oricum, așa ca de la un cuplu la altul, eu zic că se super potrivesc. Mașallah. Da, și vor face și casă bună împreună, cu siguranță. Inshallah. Inshallah. Am fost un an în Indonezia și au fost lucruri foarte frumoase și lucruri mai puțin frumoase și mai mult rele, cum ar fi dușurile reci în fiecare zi și șobolanii și gândacii și mâncarea picantă. Poți să pierzi 20 de kg ca mine în câteva luni, pentru că stomacul tău nu e construit să mănânce 35 de ardei iuți la o masă care e porția normală și nepicant înseamnă 5 ardei iuți. Deci ziceam mai mult să nu fie picant decât bună ziua sau salut, cam așa era. În fine, asta înseamnă greu. Eram doar noi doi, restul nu știau nicio altă limbă, foarte greu engleza și atunci chiar eram doar noi doi acolo. Și am stat într-o casă chiar lângă șosea și toată ziua urlau motoarele și e ca și cum dormeai pe pistă și am dezvoltat o maladie de aia de somn, de eram tantinele, așa. Ce am mai făcut? Bol de plămâni, de piele, eu am devenit tataie. în Indonezia oamenii sunt super buni și sunt și foarte curioși. Și în felul ăsta am învățat indoneziană, pentru că mă opreau vecinii pe stradă când veneam de la piață și se uitau în plasă să vadă ce am. Dar îmi spuneau numele alimentelor în indoneziană. Mereka lagi bahagia di sana. Oh? Ya. Ya? Kenapa? Mereka menikah. Wah! Wow. Selamat menikah buat Vali dan Romina. Semoga lanjut sampai kakek nenek. Segera diberi momongan Dan bahagia selamanya. Dan ditunggu kembali ke Indonesia. Tidak pedas. Ne aclimatizasem nici cu oameni, nici cu locul, nici cu ce făceam noi pe acolo, nici noi cu noi nu ne înțelegeam foarte bine și atunci eram un pic în dubiu dacă prin instrumentul lui Dumnezeu, Bogdan Florea, care trebuia să mă aștept. Și din senin a venit un băiat și mi-a zis go to Thailand și pe aia a plecat. Și am luat-o ca un semn și am zis ok, să ia biletele pentru Thailand. Bun, sunteți aici. Într-o zi am primit un mesaj pe mail, ceea ce a fost un pic ciudat, de pe o adresă necunoscută, ceea ce a fost și mai ciudat, de la Vali, spunându-mi top secret să iau legătura cu mama lui Vali pentru a prelua un obiect important care să-l transfer peste mări și țări, și anume inelul de Logodna. De când era copil, bunica a cumpărat un inel pe care să-l aibă și să-l dăruiască viitoarei lui soții. Bineînțeles, nimeni nu trebuia să afle despre misiune și aproape nimeni nu a aflat. Cu excepția, bineînțeles, a lui Lumic, catedra de la facultate, toți prietenii noștri și ai lor, vânzătoarele de la supermarket și cred că, în principiu, cam
toată lumea cu care m-am întâlnit de atunci. În prima zi de dimineață, Vali insistă să ne trezim pe la vreo 7:30 să luăm barcă. Și am ales femeia de 45-50 care am simțit eu că are o sensibilitate vis-a-vis de nevoile mele și i-am zis love. Și ea a înțeles că e love și deși toate bărcile erau booked, a vorbit ea cu vărul, bunicul, fratele, lui whatever, că ei sunt toți neamuri acolo în sat. Ajungem într-un final pe plajă, acolo toată lumea urca într-o barcă cu mulți oameni și pe noi ne aștepta o barcă mică din lemn. Romina era un pic circumspect așa pe drum și a dat seama că ceva urma să se întâmple, că toți plecau în bărci pline și doar noi ca venețienii pe gondolă. Mergem și era foarte frumos pe unde mergeam, erau foarte multe insule, frumoasă o lagună și eu vreau să stăm mai mult în lagună, că era frumos. Vali insista, nu, că trebuie să mergem mai departe. Am ajuns într-un loc unde înainte trăiau un trib. Iar autoritățile tailandeze au venit și le-au spus trebuie să plecați pentru că transformăm insula asta în traseu turistic. Ei au spus, dar de ce am plecat de aici? Suntem la porțile paradisului. Da, mă rog, te mai da poate și din paradis. Vezi Lucifer și alt. Era foarte frumos pentru că era un copac așa verde chiar pe mali, pe care era un leagăn. Și nu știam dacă să mă duc așa direct la întrebare și nici nu știam dacă era cazul să mă pun genunchi, că era prea clișeu american și hai să stăm mai bine amândoi pe balansoare. Tot leagănul era verde pentru că copacul avea o chestie ce creștea pe el și coborâse mușchiul respectiv și pe leagăn și tot era verde, perfect verde. Și Vali era pe leagăn și în mână avea o scoică închisă și scoică era un inel. Și inel și eu zic da. După aceea ne-am pupat și am uitat în apă. Odată le-am tăiat urechea unui câine. Dar asta e altă poveste. Din nou vreau să fac o faptă bună, vreau să tund câinele. La mormântarea lui bunica meu i-am oprit pe toți și l-am întrebat pe popă dacă e trimisul lui Dumnezeu și dacă da, ce mai face Doamne Domnul? Interesant. Niciodată n-a știut care e stânga, care e dreapta. Nici acum. Nu știe. Așa. Ne-am plăcut de Vali foarte mult, dar nu mai știm de ce. Vali e pișnițar, Vali era combinator de vizitari. Vali a avut școala vieții, ne-a învățat cum să pișnim Lecol de la zi. Ne-a învățat ce să le zicem parcagilor, să ne dea locul să fim și noi buși, da, să fim șefuleți. Bă, să-mi bag. Eu nu știu de ce am fost asociat cu această poveste. După cum vedeți, eu am polarele mele. Nu m-am văzut aici. Să vă povestesc? Da, nu pot să fac asta. Bă, nu pot să fac asta. Mergem și la teatru și la opera, avem gusturi similare, nu neapărat la muzică. Eu aparțin altei generații în care muzica se făcea cu instrumente, nu cu laptopuri și cu șuruburi aruncate pe jos și wow, ce sunet face, hai să dansăm pe asta. I don't give a shit about how I look, but they're overdoing this. That's not even my shade.
Fii mai fericit. Gata, puteți să mâncăm?